fraților, astăzi sunt păchică Lucky Block. Aveți, uitați-vă ce foarte. Deci, cum ziceam, nimic. Bun, deci ne jucăm Chica Lucky Block pe serverul meu privat, vă las link în descriere. Dacă vreți să intrați și voi pe el, aveți link în descriere dacă vreți. Și este... Foarte! Vă dați seama de cantar, stai să vă mă mai încet. Deja mă disper sunetul ăsta. Deci, asta ne jucăm Chica Lucky Block. Și bă, mai bro, frate. Ai. Deci, ne jucăm Chica Lucky Block. Nu știu de unde am ăsta, I don't know. Și dacă vreți, uitați-vă, mai am ăsta. Dacă vreți, da. Și pot să-l upgradez, că uite că mai am unul aici, fraților, dacă vreți. Ca milionar, trebuie să mut ăsta, bro. Aici, cel mai bun. Nu știu ce am făcut, da, aia e. Asta câți bani face? Am uitat să zic că Angant era OG, picătură genială. Angant era OG. Și dacă aveți ofertă pe Strawberry Elephant, 800, bă, că ați văzut 800, bă. Dacă vreți ofertă. Hai să vedem. Bum. Hai să vedem, fraților, ce ne pică. Sper că... Mamă, serious? Cornel, bro? Hai, mă, nuclearul dinozaurul. Bă, ce s-a întâmplat, mă? S-a întâmplat o prostie și acum cred că nu mai îl fur. Bă, uite ce aproape îi, dacă nu... Bro, dacă nu se întorcea ecranul, cred că puteam să-l iau pe nuclearul ăsta. Bă, sper să ajung. Da, e cam aproape. E cam aproape. Sper să mă prindă. Hop. Bro. Nu mai trebuia 1 centimetru, dar lasă că-mi fac rost de... Dacă n-a vrut la selecție, vindem pentru că am dat excelent și nu perfect. Trebuia să dau perfect. Picătură genială. Respectiv de glute. Picătură genială. Picătură genială. Așa mai vede acasă. Fraților, vă dau șansa dacă scrieți comentarii pe ce vreți ofertă. Vă dau ăsta. Fac rost de el. Hai să vedem. Mamă. Las că e mai rapid decât valul ăsta, mă. Am viteză mai mare decât valul ăsta. Și așa am 40 că pot să cumpăr ceva cu banii ăștia. Am aici Black Hood-ul ăsta. Bun. Black Hood. Perfect. Deci, fraților, cum ziceam, la 10 minute ne oprim și am dat great. Și am niște propuneri. Deci, da, cum să vă zic, vă dați link în descriere, îmi dați la începutul de clipul lui. Deci, cum v-am zis, vă las link în descriere. Mă, ce e asta, mă? Asta sigur nu fac ofertă, că e prea slab. Deci, hai să vedem. Dăm perfect. Că perfect dacă e. Dăm excelent. Fraților, deci, dacă mai vreți facem challenge-uri sau, nu știu, scrieți comentarii cu ce vreți să mai fac videoclipuri. Și ce să vă recomand, adică nimic. Și ce să vă zic, că, fraților, dacă vreți, uitați aici, aveți ofertă foarte mare, dar sigur nu aveți
Brairo mai bun decât ăsta. Sau am o ofertă mică pe acest elefant capșună. Deci, dacă vreți, puteți să-mi dați ceva de 500 B și vreo 300 B, dacă aveți, și după vă dau elefantul. Și dacă vreți acest chilling, nu ăsta, uite ăsta de plasmă, dacă îl vreți pe ăsta, scrieți la comentarii. Scrieți în comentarii, scrieți. Mamă! Dacă vreți ăsta de plasma, pur și simplu îmi dați un Brairo de 4 și de B dacă aveți. Și sau, adică da, și 400 B și 100 B. Și vă dau acest Brairo. Dacă mai vreți o ofertă pe astea două, să scrieți la comentarii când vă zic username-ul meu. Adică da, username-ul meu de pe Roblox, adică numele meu de pe Roblox este Lucanis101. Te vi las aici. Uitați. Și revenind aici, în episodul de astăzi, ce vreau este ca scopul de astăzi, de acum vreau să fie să fac rost de Celestial. Da, perfect. Deci, cum ziceam, sper să fac rost de Celestial. Și când facem rost de Celestial, lăsăm. Și dacă facem chestii de cel puțin vreo 500k, da, nu chiar, să ne dați ceva de 500k sau 400k. Atunci încheiem acest episod. Hai mă, excelent. Dăm skip la excelentul pentru că nu vreau să-i pună. Hai să vedem acum. Perfect. Perfect, frate. Deci bun, sper să găsesc chestii de 400k sau Celestial, cum am zis. Am dat skip la partea aia relevantă cu excelent. Serious, boine, bro. Dau skip și la partea asta, bro. Până nu dau perfect. Hai. Sper să mai dau o dată perfect. Perfect. Am uitat să pornesc filmarea, sorry, dar am dat perfect măcar. Acum sper să mă dai la Celestial, deci frate, la excelent, hai să vedem ce pică, sper Celestial. Are serious right now, bro. Chilling. Nu vreau chilling. Lasă-l. Deci, dacă găsim ceva acum de vreo 250 ca maxim 250k și încheiem videoul aici. Și încheiem aici video. Din păcate. Amorul, frate, picătură de genială. Bun. Deci, acum sper să-mi pice. Fraților, deci dacă ne pică acum măcar un og, încheiem video aici. Și să mai fac un video în care scopul e să găsim neapărat Celestial și nu se oprește video până nu fac Celestial. Dar acum dacă fac rost de og, atunci încheiem video. Dacă fac rost de OG. E cam ușor să fac rost de OG, dar măcar ceva de cel puțin 200k. Maxim 200k, frate. Adică trebuie să fie ceva cu mutație sau sau discul cu mutație asta. Discul cu mutație de gold. Bun, man.
Mi-a picat miaul, fraților. Hai să vedem cât e de miau. Mamă, 270k. Încheiem videoul aici pentru că da, aveți 200k și încheiem videoul și înseamnă că încheiem exact aici. M-am pupat, fraților. O să închei filmarea după ce trec de tsunami-ul ăsta. Până atunci o mai povestim 3 secunde sau câte. Nu chiar secunde, dar mai mult un pic. Și hai să vedem și. Bun, dacă nu reușeam, fraților, să iau acest miaul, nu încheiam aici episodul, dar îl încheiem aici. Și, fraților, să vă reamintesc, îmi cheamă Lucanis 101 și da, dacă nu vă las să intrați, aveți link chiar în descriere. Vă pup, pa, pa!